Salutare lume și bine v-am găsit la primul auză, nu știu mai al doilea episod din Vegeți. Da, am luat în română, sub contul cel mic și dau joc la boți, deoarece serverele video efectiv nu mă lăsau să intru în mod PvP. Bacă nu aveam level 30, bacă au fost oprite, efectiv au fost oprite, bine mă caș, au fost oprite efectiv serverele de PvP, deoarece Rito încă lucrează la prostia de cu Summer's Rift-ul și na. Și acum sunt nevoie să joc pe banii am zis. Report. What the fuck? De ce ai fi dat eu flash? Ca de obicei, cred că trebuie să-mi simt tastatura, deoarece cred că tastatura mea nu pune asta. Și de ce ai fi dat eu flash? Mă rog. Da, acest cost este de level 26, n-am intrat pe cele două de level 30, deoarece Rito, ca de obicei, era un meci și mă scotea, adică ne scotea pe mai mult și mai eram și tank. Și apoi majoritatea, toți cei de la Rito ziceau, wow, bă, fii atent că poate să te scoate. Poate să te scoate. Deoarece, hai să așa, mă rog. Să nu e gheat cu aici, așa gheat. Nu e ducă Sindra, bă, fugi, nu. Ia aici. Bun. Sau ceva, bun. Canii aici. Eu îi să le iau al carul, dar că vine pe ăla. Eu zic să fug. Unde mi se Spartan? Bun. Poate pot să iau. E fix acum, dar poate. Bun. Adică sper că pot lua altarul. Vreau să vină Shoget, tâmpitul de Shoget. Fac this. Fac Yorito, am zis. Dar dacă îmi dă și mă omoară. Aoleu, așa cum mori dacă mor, dar mă omor. Să nu mor bine, mă, că n-am murit. What the fuck, toți au level 3 și mai am level 2. Da, iar. Ok. Bun. Cred că am joc bine. Cred că am 0. Băi! S-a făcut chestia asta. Nu. Cum e nice, faci ceva foarte mult. Uite, așa se face. Eu zic să plec aici, că pare eu o să nu pot, deoarece văd că mă vede, m-au văzut, iar masa. Nu scuzați. Nu stăm bine, deoarece am avut probleme cu ritmul. Și nu cred că mă aud. Are să mă aud. Nu! Chiu, vieții. Bă, eu să plec, deoarece nu mai am viața și băie. Nu știu. Nu știu, 0. Da, și le grad 4 trophies. Nu știu de ce vorbesc așa ca un... ca un porc, nu porc, ca un câine răgușit, încearcă să ladre. Cred că asta, eu cred că acum am bucea. Nu știu, sunt cam răgușit și nu știu. Pot fi bat și am făcut, da,
Poate pentru mine level 3. Bă, cum să? Bă, m-am scăpat. Sau nu? Bun. Și am liber să mă luau tal, sau nu? Nu l-ai pe atunci. Bun. Mă rog, n-am terminat cu ce-am zis. Pac. Bă, ce jegos. Cât de jegos, mă, să fii să faci un kill steal așa. What the fuck? Doamne, ce are mă lorul ăsta? Comandă. Serios. Eu zic că am luat la săraca. What the fuck? Ce level au ăștia? What the fuck? V-ați văzut? LOL. Mă rog, nu mi-a pierdut killstreak-ul, deci... Bă, ce facem aia? Bă, tu ești prostă, bă, ești prostă. Săracanii. M-a trecut la puțe alte cu și de un level. Nu o să le măștate. Săracanii. Nu au putut să facă și level. Ce săra sunt un copii de ziua asta, nu sunt nimic. Ce faci? Ce proastă asta? Ce să vă știi? Ce mai fi dat eu o chestie, nu știu. Nu știu. Trebuie să vorbim n-a venit aici, să ne fure actalul. Sau nu? Probabil că nu. Și ne-a zis că scapi. Poc! Miga! I'm the... Mișto. Super atunci. O, ce lung e. Ce ăsta puțin. Cred că și-o ghetă trebuie să fac ceva o prostie, dar... Nici unul scapi. Mă rog, ăsta e ca un antrenament pentru mine. Pentru ce joc super bine cu Nocturne. Te mi-s foarte în tutorial să facă prostie. Nu, băiatule. Văd că e un fel de bug ceva la el. Ah! Puteam să mor aici, dacă aveam putem. Ah, nu mai mană, nu mai mană. Ah, fac. Nu mor, nu. Nu. Aș juca și Syndra, dar... Aș fi jucat prima dată Syndra, dar am zis că... Adică... Cred că filmul și poate mă fac de rest, nu știu să jucam cu Syndra. Deci... Deal-ul ăsta e la... E prostie, la prostie. What the fuck, din 3 mișcări eu am bătut-o, bă, Rani și ăsta nu poate să o facă. Wow, cât asta să fac? 7 trofei, what the fuck? 7 trofei abia. Wow. Îi bag pe ăștia 1v2.
zis că îl bat pe ăștia 1v2. Nu știu că acum just for fun. Că dacă jucam serios, trebuie să am un scor mai bun. Frătii, trebuie tare. What the fuck? Ăștia sunt useless. Ce boți? Fuck. Doar că să pot să mă joc. Asta se merge la hiliți. Cred că m-am prins. Și nu iau damage când dau W-ul. Îi fac... Nu mor! Deci nu! N-am murit. Epic. N-am murit, bă. Am murit, fă. Bă, uitați, what the fuck, bă! Mamă, ce sindra proastă! Doamne, ce jucător prost, să mor! Nu-i lăsam, frate, să fac chestia aia. Ce vreau să fac chestia, nu știu. Am mereu, wow. Am jucat aici la mișto, am jucat, v-am zis. Dacă jucam serios, trebuie să mă scot în canal. Oh, și damage mi-a dat. Nu vreau să termin. Vreau să mă gândesc. Bun. Nu vreau, nu. Don't end. Nu. Mă rog. Victory! Că boți. What the fuck, bă. Meciul ăsta chiar a fost prea ușor. Da. Cam atât a fost pentru azi. Mulțumesc că m-ați urmărit și astăzi. Eu sunt HP la HP Gaming. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, să dați un like, un share și toate cele. Eu o să vă las. Da, și mesaj pentru toți piteștenii, pentru cei din Pitești. Ne vom vedea la liceul Odobescu. Poate cine știe, o să fim colegi, ceva de genul. Mă rog, în fine, ne vom vedea acolo. Să știți. Ok, deci cam atât. Ciao!